În luna februarie a acestui an a fost emisă autorizația de construire pentru noul pod, care va avea o lungime de 170 de metri și care va permite reluarea circulației camioanelor pe ruta directă Pitești-Brașov, acum traficul greu fiind interzis din cauza podului construit în urmă cu 136 de ani, care nu mai rezistă unui tonaj superior. Termenul de execuție este de 10 luni. În această perioadă s-a derulat activitatea de montare a tablierelor metalice ale podului care trece peste râul Dâmbovița. Practic, noul pod este edificat în alt loc decât cel în care se află cel vechi, care este monument istoric și care nu va fi demolat.